reprezentantul de Rudărilor. Oameni buni, suntem foarte necăjiți, suntem în Spania când vorbesc. Și mă adresez tuturor persoanelor care aparține de rasa rudărească. N-avem nevoie de țigani, de costorari, de răieri, de șocănari, de tizmănari, de nimic. Atât, frate. Vă înțelegi? Vreau să formăm o formațiune politică, să ne apărăm drepturile ca rudari. Pentru că vă documentez că noi, rasa rudărească, suntem urmașii lui Burevita și a lui Decebal. Mă să încerc. Fotografiază cineva. Să mor în pușurile robia așa. Băia, țiganii ne mănâncă. Am mâncat toți banii. Au mâncat. Acum iau și ăsta ca cine, bate mondialul, care pelește carul. Da, așa e, ce vorbesc eu. Hai, noroc! Eu dar nu mă gândit, trebuie un atunci. Vreau foarte. Mă, nu înțelegi, că cu asta cum un sacă. Original. Nu faci pâine. Nu, mă, nu. Deloc, nu faci Fără par. Bravo, Dumnezeu, cum un sacă, Hai, Victor! Ia ce s-a pus. Și viață că mi-ai pus? Mă, și nu poți puteai. Nu pot să-mi valicat măcarul. Alo, buretica! De ce înseamnă? Să n-am vorbit Bă, da. Și aici poți să-i dai zichiți afară. Și să dai zichiți afară. Copilul tău m-a apreciat foarte mult. Așa veni la urechi, că și le tânăr și vrea să fotografieze cu ne mergem în luce. Băi, nu e bun. Păi cu așa pe urechi. Dar nu tot ai, că mergem. Ia ce te facă, să tragă de nas și să face mai lung. Nu ce n-o după ei, că Ia să te mergi cum ești cum un sacă. Ia să vă arăt. Zi-o tu acum, reprezentantul... Ai pune-i lui urechile să băgați. Mi-ai pus urechile acolo? Bă, că ești adică aici. Shakira când avea pojar. Hai că vorbesc, nu mai Spectatori. Fiți atent, am vorbit un pic și nu trebuie să vorbești mult, că apare momentul critic. Vezi, și hoțile apare cu discuții. Pune-i mustăți, fă-i nas, fă-i cășulă, fă-i cu tare. Ăsta este originalul, cu ăsta ați vorbit, cu ăsta-l vedeți. Când o da mâna cu el, mai vă spălați o lună pe mână. Dacă te-a luat cu barul, nu știu. Să-l faci pe internet, vezi că rudarii de la Negoi e băgați pe internet, nebunii de la Negoi. Păi așa. Asta e băgați. Reprezentantul rudarilor, așa scrie, reprezentantul rudarilor. Două de la Negoi. Poate te faci? Nu, mă dăpați. Și vii, după, vii, absolut. După să vă să vorbim atunci. După culeți, Noi dacă ne întâlnim în După zi sau după mort. Noi dacă ne întâlnim în Calafat. Și vezi chestia ta. Cum să face ca să aici? Eu nu-i reprezintă. Cum adică? Pune mapă, pe mapă, nu mai dă-te. Frate, că se pune mapă în prietare sau? La curăl. Vin la 1 miliard. Nu e bun atunci. Și acum se dea din betezeală. Asta nu se e cunească. De cauza ta, noi toți am făcut în betezeală aici. Rămâne pe, dacă avem, dacă nu, Mai stăm. așa. De bun cu mână cocosul. Cocos și urma de cocos. Că să mă înțelegi. Te-a aruncat. Nu mă dă M-a pus în mână să ducem Dar ai fost acolo, să mă înțelegi.